Salut, salut și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Lumea lui Răzvan, Minecraft Survival Single Player. Episodul cu numărul 21. Ei bine, fraților, chiar mi-a fost dor de această serie și mă gândeam să revenim cu un nou episod pentru că de atâta timp n-am mai filmat decât atunci episodul acela cu Speed Up. Da, încă un lucru. Vreau să vă spun că o să fac acoperișul off-camera la casă. Pentru că nu are rost să filmez, stau să filmez chestia asta. Pentru că da. Și în acest episod vreau să mutăm văcuțele în hambar. Trebuie să văd cum fac. Cred că voi lua chestia asta. Roșet în frame-ul. Ok. Ce avem aici? Avem multe semințe. Trebuie să mai mor ceva din văcuțe, că sunt prea multe. Ce să mă să mai omorâm din ele. Provoace lag. Perfect. Deci. Trebuie să iau serios. Acum vreau să sparg puțin pământ de aici. Pentru că am o idee. Am o idee cum vreau să le pun. Cât e filmul acolo? Nu e metodă. Sparge gardul. Să-ți mai cam topor de piatră. Ok. Acum iau greu. Că dacă avem să îmbut. Și am dat să dau. Vezi, bă. Nu, de este bun. Oh my god. Rambog repede pământ. Cred că mai trebuie mai mult de ele. Ia spune. Bun. Acum vreau să iau gardul și să-l mut acolo. El nu să-mi trebuiască mult.
gardul, dar salvăm la tot. Să ne găsești toporul în curând. Deci la ultima. La penultima stelelată. Ok. Să intrăm mai repede. Ok. Acum avem să facem. Asta mai de mai. Unde e albul? De aici. Cred că până aici e bine. Cam e o idee care s-ar putea să fie destul de bună. Ok, vin toate la moment. Așa. Nu merg repede. Stați un pic. Gata. Ok. Asta am vrut să fac. Și chestul îl voi pune după aceea, când voi încheia filmarea, pentru că n-are rost să pun acum. Vreau să văd de cât timp. De 7 minute. Stați, aici avem lemn. Ok. Am cam terminat. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați un like. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!